Salut! În videoclipul acesta vreau să vă prezint niște lucruri interesante despre Multiverse X pentru că începe să se întâmple exact ce m-am așteptat și v-am prezentat într-un videoclip trecut de acum aproximativ o săptămână. Hai să nu mai pierdem timpul, să trecem direct la treabă, dar înainte nu uita de like, nu uita și de un comentariu, este 100% gratuit și pe mine mă ajută tare mult. Iar dacă cineva își dorește să susțină canalul, poate să devină membru și o să aibă acces la niște beneficii extra. Acum 8 zile am făcut acest videoclip unde vă menționam că ne putem aștepta la o creștere pe Multiverse X, fie că este o creștere a adopției sau o creștere de preț. Dacă este să ne raportăm la preț, a crescut egal de puțin, nu extraordinar de mult. Față de acum 3 zile când prețul era la 56 de dolari, are o creștere de aproximativ 10%. Astăzi este la 62 de dolari. Se află peste EMA-uri, ceea ce ne indică că este un trend ascendent, dar până nu reușește să rupă și această rezistență de la 62,74 de dolari, să aibă o închidere pe daily peste ea, nu ne putem aștepta să mergem mai sus. În cazul în care se întâmplă acest scenariu și închidem peste această zonă de rezistență, următorul target ar fi undeva la 68-69 de dolari. Dar, repet, este nevoie să avem o închidere pe daily peste această valoare. Spun 69 de dolari pentru că este o rezistență destul de importantă din decembrie 2023. O să vedem oricum, dar nu despre preț vreau să discut în special astăzi. Dacă nu ați văzut videoclipul de acum 8 zile, merită să vă uitați la el pentru că are legătură cu ce o să discutăm în continuare. În mare, vă spuneam că mă aștept să apară proiecte noi pe Multiverse X după ce echipa organizează un eveniment la ETH Denver unde sunt așteptați foarte mulți developeri. Ei au organizat un concurs cu 22.000 de dolari în premii, 10 premii a câte 2.000 de dolari, dar faza interesantă este că nu acesta este singurul premiu. Cei care au câștigat la acest concurs vor primi o invitație pentru următorul Hackathon Multiverse X. Cu acest articol v-am făcut o mică introducere și tocmai ieri a apărut un alt blog pe site-ul Multiverse X unde ne este prezentat un proiect nou pe nume Chain Guardians care se extinde în rețeaua Multiverse X. Cu siguranță acest proiect este adus de la ETH Denver, adică eu așa cred. Și știu că am zis că este proiect nou, dar de fapt nu este un proiect nou, există de mai mult timp și o să vedem imediat exact. Chain Guardians au lansat până acum 3 jocuri și prin această colaborare, comunitatea proiectului poate să acceseze cu ușurință ecosistemul Multiverse X și să transfere token în rețeaua Multiverse X prin intermediul bridge-ului. Și tokenul lor nativ, care se numește KGG, acesta este listat acum pe X-Exchange și poate să fie cumpărat. Pe lângă acest lucru, cunoștințele echipei pentru crearea de noi jocuri Play to Earn este orientat către sprijinirea startup-urilor pentru a se lansa. Au și un launchpad care se numește Chainbus, care este acum deschis pentru propuneri de proiecte, în special jocuri sau platforme NFT de pe blockchain-ul Multiverse X. Am găsit launchpad-ul lor pe CryptoRank. Este pe locul 41, nu este cel mai bun launchpad, însă unele proiecte care au făcut sute de X-uri, dacă mergem să intrăm să ne uităm. Punem All Time High ROI și vedem că Dragon Card a făcut 241X, Cryo War 169X și alte proiecte care au performat, unele bine, altele nu chiar atât de bine. Ideea este că nu strică să mai fie un launchpad nou care să lanseze proiecte pe Multiverse X. Dacă ar fi să accesăm bridge-ul Multiverse X, o să vedem că putem să transferăm token de pe rețeaua Ethereum, KGG, putem să transferăm pe Multiverse X. Tot în acest articol au menționat că alți pași la care se lucrează împreună sunt compatibilitatea cu X-Portal și integrarea avatarurilor în Metaverse Hexagon City, un drop NFT exclusiv și modul în care Chain Guardians își poate extinde ecosistemul prin intermediul Sovereign Shards. Dacă nu uităm pe CoinMarketCap, acest proiect este pe locul 1329 din toate criptomonedele cu un market cap de 3,6 milioane de dolari. Din 2021 este lansat tokenul, deci cum v-am spus, nu este un proiect nou, este doar un proiect nou pe blockchain-ul Multiverse X. Și, după cum putem observa, un lucru care nu prea îmi place, adică m-a demoralizat un pic, tokenul este la minus 97,99% față de All Time High. Acesta este doar un singur proiect, însă sper că în viitor să apară mult mai multe proiecte, bune, rele, n-are importanță.
Doar asta cred că poate să ajute rețeaua să crească și să ajungă la o adopție mai mare. Este nevoie să se lanseze proiecte. Chiar dacă în ultima perioadă eu n-am mai acumulat EGLD și m-am axat în principal pe alte proiecte, n-am vândut nimic și tot continui să urmăresc proiectul. Observ că se muncește la proiect, echipa participă la diverse evenimente promovându-l, lansează din când în când proiecte pe la un șped, spun eu ceva că în fiecare trimestru vor lansa câte un proiect, să vedem dacă se țin în final de acest lucru. Dacă este să comparăm și performanța ultimului proiect de pe la un șped, Tada a făcut peste 20x. Absolut toată lumea care a participat pe la un șped și a câștigat a făcut profit. Dacă este să ne uităm și la niște date on-chain, numărul de wallet-uri noi din ultima lună este peste 200.000. Deci am avut în 1 februarie 2.686.000 și în 29 februarie avem 2.887.000, deci peste 200.000 de noi wallet-uri s-au creat în ultima lună. Numărul acesta nu este extraordinar de mare, încă este mic, dar dacă comparăm acum câteva luni când se creau doar 50.000 de wallet-uri noi într-o lună, tot pot să-l consider că este un progres. Legat de wallet-urile active, începe să apară o mică creștere și aici, însă nu este foarte constantă. În cea mai slabă zi din lună, în 5 februarie, au fost 13.000 de wallet-uri active. Și am avut și alte zile în care au fost 27.000, 39.000, 45.000, 46.000 și așa mai departe. Vedeți că sunt unele zile în care avem chiar peste 40.000 de wallet-uri active. Încerc să iau în calcul că aceste numere ar putea exploda în contextul în care echipa Multiversix o să reușească să convingă tot mai multe proiecte să-și migreze proiectele și pe Multiversix pentru a beneficia de securitate, viteză și taxele de tranzacții mici. Practic, toate aceste lucruri se pot face prin Sovereign Shards. Proiectele pur și simplu își dau copy-paste la cod, nu cred că ar trebui să fie foarte multe modificări de făcut și să fie disponibile pe Multiversix. Momentan doar despre acest proiect am aflat informații, însă pe măsură ce o să apară informații noi, o să mai fac update-uri, dar până atunci. Nu uita să mă urmărești și pe Twitter, nu uita să te alături și în grupul de Telegram pentru că am postat un airdrop nou, găsești link-ul în descriere. Pentru cine își dorește să susțină canalul, poate să devină membru și o să aibă acces la mai multe beneficii, iar noi ne auzim data viitoare. Ciao! Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu ezita să ne dai un like și să te abonezi. Îți recomandăm să arunci o privire și peste videoclipul următor. S-ar putea să-ți placă.